Ca să fie ok, cât trebuie? Trebuie să aibă 32 de giga. Dăm niște specificații tehnice, să întreb aici. Exclus Apple, deci nu, refuz Apple, refuz. Nici dacă îmi pune cineva pistolul la cap, îi spun împușcă-mă mai bine decât să folosesc Apple. Care e problema? Trebuie să aibă 32 de giga ca să... Cum a fost totul? Deci ăsta este un mesaj real de la un prieten care se chinuie în momentul ăsta cu calculatorul lui care s-a bușit, sau cel puțin așa crede el. Sau poate Elene lui să dea un factory reset și să reinstaleze Windows-ul, cum făceam și noi odată când eram un pic mai tineri. Eu, sincer, ca să-i fac viața ușoară, i-am recomandat un Apple. Ia-ți un MacBook Air sau un MacBook Pro și uită de orice fel de stres, pentru că ăla pur și simplu merge, nu? Merge. Hello, I'm a Mac. And I'm a PC. Ei bine, există oameni pe lumea asta care nu vor să-și ia Apple. No! God, please, no! No! Și a trebuit să-mi aduc aminte de chestia asta, de dragul prietenului meu, care pur și simplu, l-ați auzit și voi, Exclus Apple, deci nu, refuz Apple, refuz. Nici dacă îmi pune cineva pistolul la cap, îi spun împușcă-mă mai bine decât să folosesc Apple. Și atunci, ce facem cu oamenii care nu vor un MacBook Air? Pentru că trebuie să recunoaștem, am mai zis chestia asta, MacBook Air rămâne cel mai bun ultrabook pentru 95% din utilizatori. Putem fi de acord cu chestia asta dacă înțelegi Mac, dacă înțelegi macOS, ăla este unul dintre cele mai bune, dacă nu cel mai bun ultrabook portabil pentru aproape orice ai vrea să faci. Așadar, astăzi trebuie să vorbim cu cei care vor neapărat ceva pe Windows. Și nu vă condamn, sunt softuri care merg doar pe Windows în continuare, în anumite locuri, dar au și câteva avantaje. Nu l-am adus aici ca să fac mișto de el, l-am adus aici ca să-l și laud, pentru că am testat în anduranță în ultima lună și jumătate acest Asus ZenBook S14, nume de cod UX5406. Așa o să-l găsești când o să-l cauți. Și prima chestie pe care o să observi este chestia asta, felul în care arată și faptul că îl duci cu o mână. De-aia zice Ultrabook. Cel puțin așa mi-aduc eu aminte când cei de la Intel au introdus conceptul de Ultrabook, adică trebuie să fie ultra portabil, da? Trebuie să fie un laptop ușor ultra portabil. Și atunci, cum definim un laptop ultra portabil? Păi, eu ca să-l testez am fost forțat de cei de la Wizer, care au limite de 7 kg la bagajul de mână și doar atât mi-am luat în ultima vacanță. Și atunci, în loc de ăsta de 2 kg, aproape 200, am mers cu ăsta. Și cu ocazia asta am apucat să-l testez așa cum se cuvine, pentru că am muncit de pe acest ZenBook de la distanță. Nu sunt la prima aventură de genul ăsta. Cred că primul ZenBook am avut șansa să-l testez chiar la un CES acum mai mult de un deceniu. Deci avem deja în spate, să zicem așa, o carieră bună a acestor ultrabook-uri. Unde am ajuns în 2025? La chestiile astea. Adică sunt convins că ți-a atras atenția materialul ăsta și dacă te întrebi la ce te uiți, acesta nu mai este doar aluminiu ca la Apple sau la alții, ăsta este un cer aluminiu, este o combinație de ceramică cu aluminiu, ceea ce înseamnă că acest capac arată de parcă ar fi fost îmbrăcat într-un skin. Arată ca un skin? Sincer, arată ca o... Ca un sticker. Arată ce pui pe jos, știi? Arată ca o mochetă? Da. Arată ca un linoleu, ca o chestie, arată ca și cum ar fi lipit, însă chestia asta este printr-un proces de tratare și de acoperire a aluminiului care nu se desprinde la unghie. Asta este șmecherea. Asta nu este un colant, da? Este un tratament cer aluminiu, da? Este o chestie care va rezista. Și mirghi aici. Am mai făcut niște teste extreme pe aici. Vreau să bați puiul. Da. Mai spate cabea. Se zgârie un pic, vezi? De dragul științei, să nu mă înjure cineva la Asus, dar dacă insiști, ăsta este efectul, vei obține o mini zgârietură de genul ăsta dacă vii cu chestii metalice. Așadar, tratamentul ăsta este mai degrabă aici pentru aspect și anti-amprente. Ăsta este un laptop nu doar ușor, este și frumos. Combinația asta mie îmi place foarte tare. Seamănă un pic cu Stealth Grey, cu acest aproape negru de la Apple, dar nu este la fel. Pe spate ai partea de ventilație și îmi plac aceste, să zicem așa, piese de cauciuc. Uite-le. Înălțătoarele. Chestiile astea două sunt responsabile de două chestii. În primul rând, să-l stabilizeze pe masă, să nu alunece când îl pui, să nu plece.
și chiar stă, foarte utile, și pentru că asta este o idee un pic mai înălțată, o să las aerul să circule pe aici. Tocmai de aceea te încurajez să nu-l ții pe picioare sau, nu știu, pe pijamale, pentru că chestiile astea nu o să-și mai facă treaba. Ele sunt gândite să-l ajute să se ventileze dacă stau pe suprafață de genul ăsta plată. Vezi că pe aici o să intre un pic de aer. Dacă tu îl pui în poală, pe acolo, în loc să tragă aer, o să tragă bip. Cum? Cum? Alte lucruri, pe aici am niște decupaje pentru difuzoare. Și aici, o să testăm cât de tare se aude. Ce mi-a plăcut însă că în 2025 încă poți să-ți mai cumperi un Ultrabook de ultimă generație cu un USB de mărime normală. Nu am trecut toți la USB-C, o să mai dureze. Aș vrea ca toți producătorii să înțeleagă că chiar dacă nu încape toată mufa, dar măcar o să încapă mufa care vrei să o bagi aici, și ăsta este pe USB 3.0 și duce până la 10 gigabiți, zice aici. Am și chiar un mic LED care îmi spune dacă încarcă un accesoriu extern, iar pe partea asta la altă am două USB-C-uri cu Thunderbolt, care ambele pot primi și curent. Am o mufă jack din asta care poate primi și microfon, dar poate da și în căști. Și uite, vezi, inclusiv o mufă HDMI de dimensiuni complete, deși a trebuit decupată partea asta de jos. Eu cred că cu un pic de curaj cei de la Asus ar fi fost în stare să bage și o mufă de Ethernet pe asta. Dar nu este gândit neapărat pentru business, este gândit pentru ultraportabilitate. În rest, unul dintre cele mai importante teste la Ultrabook-uri, până n-am ajuns încă la specificații, este chestia asta. Și acum trebuie să vedem dacă face ceea ce face orice fel de Mac. Atunci când tragi de capac, se ridică doar capacul, nu tot laptopul. Oare trece testul ăsta? Cred că o să se ridice un pic, dar o să se... Ia să vedem. Al doilea test, dacă este un Ultrabook adevărat, este dacă pornește instantaneu după ce a ridicat capacul. Asta este testul principal din punctul meu de vedere și da, se califică. Asta e. Mai facem o dată? Ca să vadă bine de acolo de la tine? Închid capacul cu o mână, deschid capacul cu un deget, s-a aprins, m-a recunoscut și s-a deschis. Și aici am două chestii care deja bat un Ultrabook, adică un MacBook Air de la Apple. Chestia care m-a recâștigat la acest ZenBook este Windows Hello. Nu o să vă vină să credeți. Am aici un sistem de recunoaștere facială care mă va recunoaște foarte repede și nu mai trebuie să mai caut un senzor de amprentă pe aici, undeva pe care să-l apăs înainte să deschid. Asta mai e un dezavantaj. Practic, de fiecare dată când te vei uita la monitor, calculatorul se va debloca. Dacă ești cu cineva lângă tine și ai vrea ca ecranul să fie blocat, nu prea poți să faci chestia asta. Adică poți să apăsi butonul de power, dar de îndată ce apeși încă o dată pe orice fel de buton, dacă ecranul redevine activ, automat îți va scana fața. Câte vreme te uiți la el, se va reactiva. Uite că nu să-l conving. Deci dacă îi dau power, îi dau o dată enter, se aprinde ecranul și nu e activă recunoașterea facială, îți mai apăs o dată. Și acum a flicărit LED-ul de aici și m-a recunoscut și s-a deschis. Aici, probabil, pe ecran vedeți o parte din lucrurile la care am lucrat. Așadar, chiar am trăit pe laptopul ăsta și iată încă mai descoper lucruri. Acum, trebuie să vă spun o chestie. Ăsta nu este un laptop clasic de productivitate. Adică chestia care pe mine m-a câștigat cel mai mult la acest MacBook Pro de 16 este ecranul foarte mare. Dincoace am un ecran mai mic. Avem un ecran de 14 inch, că de-aia zice S14, însă trebuie să mă împac cu chestia asta dacă vreau o greutate mai mică și portabilitate mai bună. Trebuie să-l compar cu un laptop, așadar, de 13 sau de 14 inch de la Apple. Nu despre asta vorbim, asta este daily driver-ul meu, dar v-am spus minusul la greutate. Aici am 14 inch, ascunși foarte frumos într-o carcasă foarte compactă. Am un screen-to-body ratio excepțional de peste 90% pe fața asta de aici. Mai mult decât atât, ecranul acesta are o rezoluție uriașă, 2880 pe 1800 de pixeli. În 14 inch asta mă duce la o densitate foarte bună și o rezoluție de tip 3K, să zicem. Vei putea să vezi așadar video foarte bine cu două limitări. Să zicem așa, în SDR vei avea undeva la 250 de niți și în HDR vei avea 500 de niți.
Și chestia asta nu prea e HDR, pentru că din câte știm noi HDR ați înceapă de pe la vreo 1000. Dar este un HDR simulat pentru laptop. Acum, într-o încăpere tipică, inclusiv atât de luminoasă cum vedeți aici, el este suficient de luminos pentru cele mai multe lucruri. Dar hai să vedem care este luminositatea maximă, pentru că am niște lămpi destul de puternice. Ăsta este maximul posibil pe care pot să-l scot și, din punctul meu de vedere, este suficient. El încearcă să o coboare în power saving, l-am scos din power saving că e 19% bateria și chiar vreau să vă arăt că pe durata testului nu o să scadă foarte mult. Practic, eu l-am încărcat, cred că de foarte puține ori. Dacă vă spun autonomia și o să vă explic de ce, o să înțelegeți, dar totul pleacă de la ecran. Platforma asta, o să vedeți aici, vă zic după aceea, procesor și configurație, devine secundară. Prima chestie de care o să te lovești toată ziua este acest ecran de 14 inch, dacă ai fost atent la rezoluție, are o proporție mai bună decât un 16 pe 9, este o idee mai înalt. Și încă o chestie de care mi-era dor, e cu touch. Am touch pe un ecran de rezoluție mare, glossy. Asta mi-aduce un dezavantaj, faptul că o să încep să văd amprentele. Și atunci va trebui să-l cureți profesional din când în când. Acum, serios, nu încerca să zgârie ecranul. Trebuie să ai o microfibră și un fâs special pentru așa ceva, dacă vrei să folosești funcția de touch, sau poate te împaci tu cu chestia asta. Ideea care este că amprentele, într-un spațiu foarte luminos, o să înceapă să se vadă destul de mult. Minusul pentru acest ecran este, în momentul în care l-am luat cu mine, spre exemplu, în Dubai și era soare puternic și l-am scos pe o terasă, deja a început să-și arate limitările. Dacă vrei să-l folosești afară, în soare puternic, nu o să poți să vezi întotdeauna la fel de bine ca la interior. Asta e minusul tuturor laptopurilor și ăsta nu o să rupă normal la acel capitol, pentru că încearcă să fie ultra portabil și să-i țină bateria. Și aici este o chestie importantă și de-aia sar direct la baterie. De obicei o las la final, pentru că un superlativ la acest laptop este capacitatea bateriei. Țineți-vă bine, acest S14 are baterie de 72 de Wh. Chestia asta poate, nu știu, vă sună mult, vă sună puțin, este cea mai mare dintre toate ultraportabile pe care le-am verificat noi. MacBook Air are aproape 50 de Wh, deci are mai mult decât el, dar cu toate astea nu-l bate la autonomie, e vorba de procesor, o să mai vorbim despre asta, dar dacă îl comparăm cu alte ultrabook-uri pe Windows, spre exemplu un XPS 13 de la Dell are 52 de Wh, un HP Spectre 14 66 de Wh și un Surface Laptop 5 50 de Wh. Deci ceilalți producători încearcă să stea acolo la 50-60 de Wh. Asus a dus pe un ultra portabil la 72 de Wh, semn că și tehnologia de baterii a avansat suficient de mult încât să pui într-un laptop de puțin peste 1 kg, 1,1, o baterie care să țină, în teorie, 10 ore. 10-11 ore. Acum, dacă îl ții la luminositate maximă, nu cred că o să obții autonomia maximă și mai sunt oameni care se plâng pe anumite forumuri, spun colegii mei care au mai săpat un pic internetul, că dacă îl ține 120 de Hz, bateria se mănâncă mai repede, inclusiv rezistența ei în timp. Consumul începe să fie pe aceste ultrabook-uri foarte similar cu ce se întâmplă pe telefoanele mobile. Pentru că acest Intel Core Ultra 7 Evo Edition este gândit pentru ultraportabilitate și, sincer, nu prea l-am auzit să râșnească. Am avut câteva aplicații mai pretențioase, spre exemplu, noi folosim Descript sau Canva. Chestiile astea folosesc unele servicii de cloud, dar unele le fac local. Nu am făcut însă editare video, nu este gândit neapărat pentru asta. Și să zic repede specificațiile ca să înțelegi de ce. Procesorul așadar este un Intel Core Ultra 7 cu 8 nuclee, are un NPU capabil de chestii optimizate pentru AI. Și aici să vă zic o chestie, sincer nu am simțit AI-ul pe acest laptop. 2025 va fi anul în care vom auzi de foarte multe ori AI. Sincer, nu știu unde e AI-ul, în afară de Copilot, faptul că pot să-mi instalez eu Descript, ChatGPT, Claude, Gemini și alte chestii și să interacționez cu un AI care să nu fie pe laptop. Nu am inteligența artificială cu care să am o conversație pe laptopul meu, care să lucreze împreună cu mine. Tot să mă duc în internet. Deci da, niște optimizări acolo în spate, dar înainte le spuneam machine learning. Da? Deci asta cu AI-ul o dăm un pic deoparte, rămâne încă un laptop, nu un AI cu laptop. Avem 32 de GB de RAM, LPDDR5X și asta este greu de obținut și este foarte scump de obicei în ecosistemul de la Apple. Partea de stocare, am 1 tera de stocare și este pe NVMe, pe PCI Express 4.0, așadar este stocare foarte rapidă. Practic, asta ajută și sistemul să miște foarte repede, nu doar să muți fișiere de colo-colo, chiar dacă vrei să faci niște chestii de productivitate, laptopul nu va fi ținut pe loc de SSD, adică de stocare, nici de memorie, pentru că ai destulă și singurul bottleneck mai rămâne un pic pe la procesor, care încearcă să fie eficient, nu este un procesor de desktop, evident, în carcasa asta. Laptopul este capabil de Wi-Fi 7.
Am Wi-Fi 7, spre exemplu, pe acest telefon, pe un Android, însă pe sisteme cu Windows, pe PC-uri, încă nu am întâlnit. În plus, față de asta, ar mai fi un Bluetooth 5.4 care ar trebui să fie capabil să transfere până la 1,5 megabiți de informație între laptop și niște căști pentru muzică necompresată, dar și alte accesorii periferice. O să testez în curând niște Huawei FreeBuds Pro 4, pe care am avut o șansă să pun un pic mâna pe ele în Dubai la evenimentul de lansare. Alea suportă Bluetooth 5.4 și audio necompresat și sunt tare curios dacă vor fi compatibile cu ecosistemul de Windows, pentru că compatibilitățile pe care le-am văzut momentan cu anumite device-uri de la Huawei. Dar aștept să vină și alți producători pe standardul ăsta și care e șmecheria. Pe măsură ce se îmbunătățește și standardul Bluetooth și ajungem la acest 5.4, practic nu o să mai conteze dacă ești legat printr-un cablu sau nu cu device-ul tău pentru a nu mai pierde calitatea audio. Știu că vorbim de chestia asta de ani de zile, s-a rezolvat progresiv de la Bluetooth 2, 3, 4, 5, la 5.4 ajungem în punctul în care cu siguranță limitarea nu o să mai fie partea de conectivitate pentru a nu pierde calitate. Însă, ce am mai făcut eu cu laptopul ăsta, unde i-am văzut limita întregii configurații, este la partea de conectivitate. Vă spunem că am două Thunderbolt-uri. De cele mai multe ori chestiile astea o să le folosești pentru a conecta stocare externă, să-l alimentezi sau să-l legi la un monitor extern. Și am un setup cu două monitoare plus niște accesorii băgate în ele și niște hub-uri. Acolo i-am văzut limita. Am făcut un live la un moment dat de pe el și gândiți-vă că dacă îi dau monitor de aici și power din monitor și mă conectez prin 4K la două monitoare 4K externe, deja începe să gâfâie. Am și HDMI-ul la dispoziție, deci pot să fac configurația asta. Se descurcă, a trebuit să-l scot evident din balance mode, a trebuit să-l duc în modul acesta, uite să mă duc aici, la plug-in, a trebuit să-i dau best performance. Acolo am ajuns să aud un pic ventilatoarele și s-a descurcat decent în timpul live-ului meu. Mai sunt însă niște mici bug-uri de Windows care trebuie rezolvate, pentru că rulează Windows 11, care mai primește ceva update-uri și tot așteptăm să fie, să zicem așa, în sfârșit la zi. Este stabil însă. Nu mi-a crăpat în cele mai multe chestii, nu am avut probleme, dar mai sunt mici compatibilități de drivere, mai ales când combin monitoare diferite, tot felul de plăci de achiziție, tot felul de stocări, de hub-uri și de alte lucruri. Acolo l-am văzut un pic limitat. Una dintre limitările însă de pe orice laptop este, ok, de ce mi-a legat eu o cameră cu adaptor la el? Păi este camera. Și trebuie să-l fac de rușine la capitolul ăsta, pentru că nu mă pot abține. Nu e rău, da? Față de alte laptopuri nu este rău. Se vede mai bine. Dar serios acum, îmi doresc ca producătorii să pună camere de telefon pe aceste laptopuri. Adică chiar nu e rău. Am contrast mai bun, nu mai este spălăcit și gestionează bine inclusiv luminile de fundal. Însă promisiunea pe aceste laptopuri este că să pot să pun inclusiv tot felul de efecte peste. Și ar trebui să gestioneze și mai bine chestia asta. Că dacă ești într-o zonă foarte luminoasă, să se vadă bine, indiferent de condiții. Că uite, în punctul ăsta, dacă lumina este bună, se vede corect, se vede bine, dar dacă te uiți la față, încă suportă îmbunătățire. Uite, vezi chestia asta de care ziceam cu AI? Automatic framing, ar trebui să mă pună automat în cadru, ceea ce face. Lumina nu o poate gestiona încă, dar o chestie care mi se pare foarte tare, nu e neapărat asta cu background effects, că pot să mi-ascund fundalul, ci faptul că pot să îl fac să îmi pună ochii tot timpul în focus, adică eye contact. Indiferent dacă mă uit în altă parte, acum nu mă uit la ecran, sper că îmi ține privirea acolo. Uite, spre exemplu, mă uit pe lângă monitor, mă uit deasupra monitorului, mă uit în stânga monitorului. O să vedem acum pe înregistrare, că n-am putut să văd asta cu ochii mei, dacă a creat-o bine. Nu, n-am făcut eye contact. Oh my fucking god. Work in progress, da? Deci... Oh man, it didn't go through. Dar, trebuie să recunosc, pentru, uite, știu cât de mic este spațiul ăsta de aici, deci pentru cât de puțin loc a existat pentru a pune o cameră în capacul ăsta atât de mic, Asus a reușit să pună o cameră cel puțin decentă. Aș vrea să se uite și ceilalți producători la chestia asta. Da, oameni buni, ok, Full HD, aș vrea să văd un 4K, da? Chiar și Full HD, dar să vadă cel puțin așa de aici înainte. Acum, hai să vedem un pic cum se aude, pentru că pentru partea de filme, evident, din când în când o să fii în deplasare, nu cred că ai să faci binge-watching la filme pe așa ceva, dar dacă vrei să vezi, pe exemplu, video și să și asculți muzică,
Partea de sunet este bine gestionată, este suficient de spațială, dar evident nu are prea mult bas. Am mai încercat să ascult un pic de muzică, e greu să ascunzi subwoofere și membrane prea multe în carcasa asta, dar am văzut producători care au insistat mai mult și au reușit. Am un pic de sunet de aici, un pic de sunet de pe lateral și încearcă să simuleze un pic de spațialitate, un pic de Dolby. Însă, ce mă interesează cel mai tare este calitatea video, care este bună pe un ecran de genul ăsta cu 1 miliard de culori și cu high refresh rate. Dacă dau... Eu am dat aici o sursă în 4K, în realitate puteam să dau 1440p și s-ar fi văzut la fel de bine, pentru că e greu să înghesui atât de mulți pixeli, că nu am atât de mulți pixeli pe ecran. Dar am vrut să obțin maximum posibil și evident se descurcă bine. Uite, spre exemplu, ca să vă faceți o idee, dacă îl cobor în 1440p, experiența este aceeași. Și vă mai vând un pont dacă aveți YouTube Premium. Spre exemplu, aici o să vă apară o opțiune de 1080p uneori Premium sau la o calitate ceva mai bună, dar este o funcție Premium din YouTube Premium atunci când vrei să economisești lățime de bandă sau internetul tău nu e suficient de rapid. Dar culori vibrante, culori frumoase. Este o plăcere să te uiți la el și aici se vede foarte bine inclusiv ceea ce vă spuneam. Nu este un ecran 16:9. Faptul că mi-a rămas și sus și jos un pic de ecran este o chestie bună pentru că pentru editare de texte și alte asemenea o să-mi trebuiască un pic mai multă înălțime. Cu toate astea, ca să ajung la final, ne plac ultrabook-urile, îmi plac ultrabook-urile, dar pentru productivitate de zi cu zi există o limitare. Faptul că va trebui în permanență să te uiți așa la el, e o problemă. Dacă vrei un astfel de laptop pentru a fi mobil, ia-ți-l, dar nu te obișnui să lucrezi așa. Încearcă să ții măcar un suport de birou să ridici aici. Ți-am mai arătat de la Asus un ZenBook Duo cu 2 ecrane pe care el are un suport aici pe spate. M-aș bucura, apropo, ca Asus să pună suportul ăla pe toate laptopurile și să îl aduci în poziția asta aici și să-ți iei o tastatură și un mouse sau măcar să folosești mouse-ul aici și să arunci la tastatură doar atunci când ai nevoie. Dacă trebuie să scrii multe texte, evident va trebui să-l aduci aici și asta o să pună o problemă. Dacă lucrezi multe texte, îți recomand să adaugi un monitor. Așadar, un suport sau un monitor extern sau amândouă. Dar astea sunt deciziile tale, cam astea sunt impresiile mele despre acest ZenBook S14, pe care, da, pot să recomand cu toată inima, mai ales că are și un preț bun. Undeva puțin sub 2000 de euro, la 9500 de lei la momentul ăsta și sunt convins că o să înceapă să primească unele reduceri. Dar este flagship, ăsta este vârful de gamă pe ultrabook al celor de la Asus și, da, merită locul acesta de vârf pe partea de portabilitate. Dar, din nou, la banii ăștia poți să-ți iei o grămadă de alte soluții din piață și o să zici, ok, mi-au 2 MacBook Air. Cu siguranță nu vei avea toată puterea de procesare și capabilitățile acestui laptop, dar va fi mai mult decât suficient pentru 80% din utilizatori. Ăsta nu este pentru toată lumea, este pentru cei care vor să rămână pe Windows, vor ecran cu touch, vor rezoluție mare, vor mai multă memorie RAM, vor stocare rapidă și vor tot acest ecosistem în care să-și poată face lucrurile cu o performanță îmbunătățită oriunde. Pentru că în banii ăștia încă o dată poți să-ți faci un sistem extrem de performant pentru birou. Dar nu este pentru birou, este și pentru birou și la hotel și în deplasare. Cam acestea sunt impresiile mele despre Asus ZenBook S14. Dar dacă vreți să mai vedeți și alte teste, mai face și Radu pe Cavaleria, o să mai facem și noi aici. Veniți să ne spuneți la comentarii ce ați mai vrea să vedeți în teste și de hardware în 2025. Știu că nu suntem toți fierți pe tehnologie, dar pentru cei care au rămas până la final, aveți toată recunoștința noastră. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Și până data viitoare să vă fie numai bine. Și dacă nu ai plecat încă, trebuie să-ți mai spun o chestie. În cutie vine cu un încărcător de 65 de W, că cu atât se încarcă, dar poți să-l încarci foarte bine cu încărcătoarele de pe gb.ro. Pe Gadget Boutique există încărcătoare care pot să încarce nu doar laptopul ăsta, ci încă un telefon, ba chiar încă un accesoriu pe lângă. Avem încărcătoare cu 2 sau chiar cu 3 USB-uri și le poți folosi cu încredere, nu doar cu telefoane, ci și cu astfel de ultrabook-uri. Îți las linkuri pentru ele mai jos. Ai tot felul de iconițe pe care dacă apeși te duc direct în magazin ca să cumperi ușor.